Salut, Andrei, comisarul Șemoganu sunt. Da, M-auzi? da. Am vorbit cu domnul Badea de la așa și mi-a zis că nu, la raportul care l-am făcut eu cu tine, cu Rusu, cu toți, ce am scris, au făcut și Suciu un raport și a zis că trebuia să vă cheme sau v-o chemat. V-o chemat că eu trebuie să știu. Ha? Nu l-o chemat, nu. Nu. Probabil o să vă cheme și la raportul care au scris, da, vedeți când vă cheamă, deci raportați, bine? Am înțeles. Deci l-am solicitat să te audieze și pe tine și pe Rusu, bine? Am înțeles. Că împrăștiat Chioran, nu știu, împrăștiat Chioran pe aici, că te-o chemat noaptea pe tine să faci raport, au ieșit. Noaptea? Da. Păi nu, că m-ați chemat ziua. Și eu te-am chemat eu, sigur că dacă faci raport, pentru că sunt șeful tău, da. Și eu am dreptul să te chem. Corect? Ce-a zis Chioran, că? Cum? Chioran, să las că mă iau de el. Deci ăla vorbește tot 3 la leu, că vă chema noaptea, că nu știu ce, că nu știu cum vorbește numai 3 la leu. Dar vezi, nu-i spune că știi de la mine, spune, bă, pulă, tu ce tot vorbești? Dar mie nu Și vreau să de el, șeful, nu mă... Și vreau să vii până la mine să-ți spun ceva important. Tu unde ești acum? Nu sunt la prietena mea. Unde numai? În Bărbăteni. În cât timp poți să ajungi până la poliție? 5-10 minute. În 5 minute, dar fii atent, îți dau 5 minute să ajungi. Da? Bun. Nu, hai repede ca să spun ceva, da? Bine. Tu ai un ONG. Da. Bun. Bine. Nu bine. Sau lasă cât, sau nu acum. Altă dată atunci. Dai tot o Era regulă. important. Nu, că... Alo, bă, alo. Nu mai tot atâta, te rog, nu vorbim chestii de ăștia. Bine, Andrei? Bine. Nu discutăm de ăștia, nu. Eu n-am spus că nu e în regulă sau că e ceva neregulă. Ai înțeles? Da, șeful, eu vreau să fac fapte bune, n-am nicio intenție. Foarte bine, că trebuie făcute fapte bune. Uite, oamenii, nu, colegii tăi, dar povestim, da? Am înțeles, bine. Nu bine. Bine, Andrei. Deci nu mai vin. Nu mai vin. Nu bine. Nu mai vin atunci. Că te sun eu. Tu ce simți? De noapte. Nu, bun. Lasă că vedem noi, poate pe seară. Nu. Și de-a te rog frumos să raportezi, pentru că eu am făcut raportul, că ai auzit să veseli și ai văzut că a fugit după mine. Sigur că da. Și el a făcut un alt raport. Că vezi, Doamne, că voi mințiți, că voi mințiți de frica mea, că vi frică de mine. Mi-a zis Badea. Ce ți frică de mine? Nu. Ce frică cu ceva de mine? Nu, de absolut deloc. Păi, am rămas așa trănit. Nu, că e frică. De ce să fie frică de mine? Și te-am bătut, te-am omorât, eu v-am vorbit pe seară, bine, Andrei. Bine, cred. Și grijă mare, că nemernicul ăsta de Chioran e nemernic. Și mai e o chestie, dar vezi, când te suni, zici să vă vorbim. Ai auzit? Am înțeles. Deci neapărat trebuie să vorbim. Bine. Nu, bine. Ciao.